Două familii ambițioase se confruntă astăzi pentru a demonstra țării întregi cine știe cel mai bine ce spun românii. Judecător strict, dar adorabil, este Cabral. Să înceapă joaca! Bună ziua! Hei, hei, hei! Bună ziua și bine v-am găsit la Ce spun românii! Știu că n-am mai vorbit de ceva timp despre muzee, dar am ascuns niște informații și am vrut neapărat să le împărtășesc. Știți care a fost primul muzeu din țara noastră și cum s-a numit el? Brochelta. În anul 1836 au apărut primele acțiuni concrete în acest domeniu, în România. Deși în secolul al XIX-lea existau mai multe colecții particulare, adică fiecare care își permitea G7 cu B2, dar era doar pentru el și prietenii dânsului, abia în 1836, din inițiativa pictorului Carol Waldstein, este deschis primul muzeu cu scop declarativ-educativ. Știți unde a funcționat? În două clase ale liceului Sfântul Sava din București. Da. De-abia apoi, prin efortul lui Alexandru Dobescu, ia ființă primul muzeu din România, în adevăratul sens al cuvântului, Muzeul Antichităților Naționale. Da. De altfel, și la lansarea, exact la lansarea Muzeului Antichităților Naționale, și-a serbat și Codreanu 48 de ani și de atunci ne poate povesti el. Poate prelua povestea, vorba aia. La Gorj, nu știu dacă știți, există un muzeu al crucilor. M-am gândit special pentru voi, că știu că v-ar plăcea foarte mult. În Gorj, dacă dai un search pe Google și zici Gorj, muzeul crucilor, nu te duci la cimitir, te duci la muzeul ăsta cu cruci. Voi cred că ați fi nebuniți. Sunt cruci speciale, cruci care se pun lângă apă de băut, cruci de alea de pomenire, le știți? Da! Cruci pentru iertarea păcatelor. Săpânța am vizitat-o de mult. Ce anume? Săpânța, am fost de mult deja. La Săpânța, da. Da. Iar în Dăbuleni, de exemplu, există Muzeul Nisipului. Da, da. Ăla cu pepenii. Muzeul Nisipului. Da. Și este singurul muzeu al nisipului din toată lumea. Treceai pe acolo, luai pepeni și nu oprești la muzeu. Uite, că ți-am zis de treaba asta. Asta zic. Cu cine jucăm astăzi? Mega! În aplauzele voastre, familia Mega! Ei au venit din Focșan. Cred că este a doua oară când sunteți la noi, nu? A treia. A treia oară. Bun. Mamă, avem aici experiență. Ionuț este capitan, 33 de ani, militar și tată de fată și băiat. Îi place să gătească și să mănânce ciorbă rădăuțeană, dar nu s-ar atinge în veci de urzici. Nu îi place să spele vase, să șteargă pe jos, să dea cu aspira. Deci, nu îi place să fac nimic, mâncasă în afară de asta și a mânca. Așa. Măcar omul e asumat. Vacanța perfectă este cu soția pe o insulă exotică și dacă insula ar fi a lui, ar fi și mai bine. Cu cine ai venit, Ionuț? Cu scumpa mea soție, Liliana. Bună, Liliana. Socrul meu, Stănică. Salutare, Stănică. Soacra mea, Meluța. Bună, Meluța. Fratele meu, Marius. Salutare, Marius. Salutare. Cum a fost dățile trecute? Ce ați făcut? Că nu mi-aduc aminte. Prima tură, două ediții da? Și a doua până în semifinală. Și știu că parcă în semifinală ai luat-o tu razna, nu? Emoții, da. Dacă mi-aduc bine aminte, ai luat-o razna și n-ai mai ascultat de echipă? Da, a luat. Mi-aduc aminte bine? Da. De soție parcă n-ai. Eu acum nu, încerc, așa mi-aduc aminte. Greșesc? Zi-mi dacă greșesc, nu e problemă. De soție a ascultat. De soție ai ascultat? Da. Ai ascultat. Și atunci era invers. Mi-aduceam aminte invers, că n-ai ascultat și cu... Ai văzut ce băiat elegant? Ai văzut? El dea în cap, hai să nu o expună. Da, așa e vina mea. Da. Liliana, bună Liliana. Bună seara. Este șofer de taxi și o soție aproape perfectă. Este harnică, sufletistă, cicălitoare și lipsită de răbdare. O minunăție pe lumea asta, trimisă de sus să-l facă fericit pe Ionuț. Este temerară, deși este frică de înălțime, cel mai mare vis al său este să zboare cu balonul. Adoră să călătorească și recunoaște că nu ar putea supraviețui fără telefon, mașină și ruji. Bun. Stănică, salutare Stănică, este un șofer profesionist căruia îi place să facă friptură, dar nu îi place să gătească și nu ar putea trăi fără carne. Zice despre el că este săritor, dar cicălitor. Îl deranjează țipetele și și-ar dori să fie urs sau instructor auto.
Nu știu cum vine combinația, dar sună interesant. Meluța, sărăuna, este mamă de 3 fete. Una de 29 de ani și două gemene de 25. Îi place să călătorească, zic, și gătește atât de bine încât într-o altă viață probabil a fost bucătar. Nu o pune să calce și mai ales nu îi dau ordine că se enervează repede și dă cu șișu. Cel mai mare vis este să sară cu parașuta. Poate sar din balonul cu Liliana. Marius, sau Manu, cum îi spun nepoții, iubește să se plimbe cu motorul. Nu-i place să spele vase, să facă curățenie și să gătească. Dar la voi în familie e cineva care face curat, că e nenorocire acolo. Nu suportă zgomotul unghiilor pe tablă și ciorba de burtă. Este optimist, nu foarte punctual și câteodată harnic. Bine ați venit la noi! Ați revenit cu Marcu! Baftă! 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 De cealaltă parte, la cea de-a câta e? 4. Opa! Semifinală cu familia Malea! Adrian, în continuare, capitan, salutare, Adrian! Salut! Cu cine ai venit? Cu verișoara mea, Magda. Bună, Magda! Cu nașa mea, Mădălina. Bună, Mădălina! Bună! Cu verișoara mea, Alexandra. Bună, Alexandra. Bună. Și vărul meu, Mădălin. Salutare, salut. Mădălin. Toată lumea bine? Da. Ați făcut miau? Baftă. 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 Jucăm? Da. Eu zic să jucăm. Să începem cu prima rundă, ca niște nebuni ce suntem. Perfect. Capitanii? Da. Perfect. Să vedem câte variante de răspuns avem la această primă întrebare. 8. Am întrebat 100 de români. Ce cumperi și vrei să fie moale? O pătură. Bun. Perlă. Bun. Jucăm, pasăm? Jucăm. Hai să jucăm. Mulțumesc. Ce cumperi și vrei să fie moale? Pâine. Pâine. Bun. Stănică, ce cumperi și vrei să fie moale? O minge. Tu o iei, cumperi deja spartă? Meluța. Ce cumperi și vrei să fie moale? Pilotă. Pilotă. Marius, ce cumperi și vrei să fie moale? Saltea. Ah, ok. Nu, dar te deschiolezi tot să știi dacă e moale. Îți dă una. Avem și saltea. Ionuț, ce cumperi și vrei să fie moale? Canapea. Canapea. Aveți dreptul să vă sfătuiți? Liliana, ce cumperi și vrei să fie moale? Un covrig. Un covrig. Hai să vedem. Ce spuneți voi? Covor. Am înțeles. Covor. Am înțeles. Plastilină. Am înțeles. Plastilină. Am înțeles. Trei variante. 84 de puncte în joc. Adrian, ce cumperi și vrei să fie moale? Covorul. Avem? Da. Nu se mai păcești. Câștigă această rundă, familia Mega. Gogoașă. Gogoașă. Fă-i fumică, a? Flaneu? Da. Ia să vedem, e flanelul acolo, prosop. Da, domnule, era prosop, așa e. Jucărie din Cluj. Fotoliu. Fotoliu. Pijamale. Rupele. Nu prea-s bune, mă. Stai, domnule, cum adică fruct?
Le bani la țuică, da? Corect. Runda a doua? Cu cine? Liliana și Marta. Hai. Să vedem câte variante. Am întrebat 100 de români. Pe ce te urci? Pe scară. Favorit. Jucăm, pasăm? Jucăm. Asta jucăm, mulțumesc. Pe ce te urci? Pe scări. Corect, așa, dacă e... Pe ce te urci? Pe scaun. Ok. Mi s-a pus gheara, am crezut că zicea și tu scări, că mă întindeam aici pe jos. S-a pus gheara pe inimă, mă și simt așa. Bun. Pe ce te urci? Pe masă. Pe masă. Ce cauți pe masă? Hai, mor pe masă, uite cum se clizez toți, uite. Ionuț, pe ce te urci? Pe funie. Pe? Funie. Aveți dreptul să vă sătuiți? Liliana, pe ce te urci? Pe casă. Ha? E acolo. Nu e acolo. Pe casă. Ce anume? Pe casă. Ok. Pe munte. Ok. Pe schelă. Ok. Pe pat. Ok. 5 variante. 69 de puncte. Pe ce te urci? Pe schelă. Avem? Da. Câștigă această rundă familia Mega. Pe munte avem? Da. Muntul. Bicicletă. Bicicletă. Bicicletă, cred. Bicicletă. Bun, bicicletă. Crazy, yes, crazy. Pe cal. Barcă. Nu e val. Barcă. Pe barcă? Vapor. Pe vapor. Da. Da. Avem 153 de puncte strânse până acum în două runde. Revenim repejor cu runda a treia. Toată lumea vine la voi? Da? La voi? Da. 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 Hai, pauză, revenim. Am revenit cu runda a treia. Știam și eu, mă descurc, să zic, știți, să vedeți acum cum zic eu, că n-ați mai zis de mult voi așa. În această rundă se întâlnesc Stănică și Mădălina. Ați văzut cum am... Ce să mai, domnule? Arup. Să vedem câte variante. 7 variante sunt. Mamă, cât am făia. Am rugat 100 de români. Acolo unde s-nalți stejari și ca stejari înalți îmi cresc copii cu piepturile tari, acolo vreau eu să trăiesc. Numește un copac înalt ca stejarul. Plopul. Plopul. Avem... Brad. Bradul. Avem. Jucăm, pasăm? Pasăm. Pasați? Hai să jucăm. Acolo unde-s înalți stejari
și ca stejari înalți îmi cresc copii cu piepturile tari. Acolo vreau eu să trăiesc. Numește un copac înalt ca stejarul. Mesteacăn. Mesteacăn. Acolo unde înalt stejar și ca stejar înalți îmi cresc copii cu piepturile tari. Acolo vreau eu să trăiesc. Numește un copac înalt ca stejarul. Nuc. Nuc. Avem? Adrian. Acolo, numește un copac înalt ca stejarul. Fagul. Fag. Avem? Magda, numește un copac înalt ca stejarul. Pluta. Aveți dreptul să vă sfătuiți? Mădălina. Da. Numește un copac înalt ca stejarul. Salcia. Salcia jos. Hai din parte înaltă. Ce spuneți voi? Salcâmul. Am înțeles. Salcâmul. Am înțeles. Salcâmul. Am înțeles. Salcâm. Am înțeles. Trei variante, domnule. Acolo unde înalți stejari și ca stejari înalți îmi cresc copii cu piepturile tari. Acolo vreau eu să trăiesc. Numește un copac înalt ca stejarul. Teiul. Câștigă această rundă familia Mega. Altceva? Paltinul. Paltinul. Secuia. Castan. Paulonia. Secuia. Tuia. Secuia. Paulonia. Salcâmul. Eu te văd. Paulonia. Gorunul. Castanul și gărul. Castan? Da. Salcâm. Salcâm. Frasinul. Știi cum arată frasinul? Știi? Știți cum arată? Gogăl. Runda a patra. Ia să vedem, noi... Am rugat 100 de români. Numește o ocupație... Numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Procuror. Avocat. Avem. Jucăm, pasăm? Jucăm. Hai să jucăm. Mulțumesc. O să vă rog să nu mai vorbiți. Numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Cântăreț. Iată. Foarte bine, domnule. Ionuț, numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Actor. Avem. Numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Pompier. Pompier. Stănică. Numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Medic. Ok. Ar trebui să fie. Bun. Numește ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Fotbalist. Ar trebui să fie. Bun. Numește ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Motociclist. Aveți dreptul să vă sfătuiți. Ionuț. Numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Politician.
Nu e acolo. Nu este acolo. Să vedem ce spuneți voi. Polițist. Ce arme? Polițist. Am înțeles. Prezentator. Am înțeles. Președinte. Am înțeles. Prezentator. Am înțeles. Trei variante. Multe puncte în joc, domnule. V-ați putea reveni la un nivel de la care să începeți șarja la baionetă. Dacă nu, groapă mare. Numește o ocupație în urma căreia poți deveni faimos. Hai zi. Președinte. Câștigă această rundă familia Mega. Ce mai avem acolo? Prezentator TV. Ha? Prezentator. E acolo, da. Ești obosit, Adi. Pictor. Paraștuist. Da, am încercat. Paraștuist. Cum? Scriitor. Scriitor sau regizor? Iată. Bine, de ceva timp încoace toată lumea confundă faima cu succesul, dar nu neapărat legătură. Că poți fi faimos pentru lucruri infame. Știi ce zic? Nu? Ideea este că poți fi cunoscut pentru lucruri nasoale pe care le-ai făcut. Adică nu e neapărat faptul că ești cunoscut e o chestie bună. Poate fi și o chestie nasoală. Și faptul că nu te știe lumea nu e neapărat ceva rău. Ar putea fi de foarte multe ori ceva bun. Că oamenii pot avea succes și fără să fie recunoscuți pe plan mondial. Da. Sau național. Da. Nu? Da. Perfect. Jucăm? Cunoaște pe plantă. Pe plantă? O țară întreagă cunoaște. O țară întreagă. Bine, planta are și fizicul ăsta lui superb, dar nu ai cum să-l țări cu vederea, nici să-l ocolești. N-ai... Și gândiți-vă câte lucruri bune a făcut el ca să fie, să ajungă celebr. Câți prezentatori TV a agasat de-a lungul carierei lui. Asta zic. Runda A? Perfect, perfect. Hai. Să vedem câte variante. 8. Am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm semăn cu un... Porc. Cu ce? Porc. Avem porc. Înger. Păi da, avem porc, dar înger n-avem. Jucăm. Hai să jucăm. Mulțumesc, Marius. Am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Copilaș. Așa mi se spune. Avem bebeluș. Am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Urs. Urs? Bun. Urs e bun. Hibernezi. Avem urs. Am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Cimpanzeu. Mamă, ce e acolo? Făleleu. Ok, am rămas la primate. Am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Tigru. Mamă. Mamă, ce e acolo? Nu șerc de acolo. Mamă, de seama, cum doarme. N-avem tigru. Ne vrem la porc. Soția mea, am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Cățel. Da, limba afară. Alerg în gol, așa.
Avem? Bravo! Adrian, am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Motan. Pisică. Ar putea fi. Aveți dreptul să vă sătuiți. Magda, am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Iepure. Iepure. De ce? Dar mi-o prește. Simte urmărită. Urmărit e... el? Avem, domnule iepure. Mă dă. Am rugat 100 de bărbați să completeze. Soția mea îmi zice că atunci când dorm se mănc un... Tractor. Da. Da. 650 nu e acolo. Vă ascult. Trântor. Am înțeles. Trântor. Am înțeles. Sau. Am înțeles. Trântor. Am înțeles. Două variante, domnule, 184 de puncte în joc. Soția mea îmi zice că atunci când dorm, semăn cu un... Trântor. Avem? Nu. Câștigă această rundă familia Malea. Pentru prima oară zâmbește și Adrian în jocul ăsta. A aplaudat așa. Hai că nu chiar. Ce mai avem acolo? Sconț. Era rușinosul la zero. Greiere. Pinguin. Cum doarme domnul în pinguin? Nu știu, nu știu. În picioare. Dar am o curiozitate. A zis cineva sconț. Eu. Cum? Cum am ajuns la această concluzie? Că mă sperie orice dacă fel de implică. Dacă e porc? Dacă există și porcul, trebuie să fie și sconțul. Aha, mă gândesc, okay. Nu știu. Ce-o fi dormitorul ăla, nu vreau. Seara nu curge apa și... Nu, mă gândesc că dacă mănânci greu... Ia să vedem, șaptele ăla. Deci avem urs care ar putea fi simpatic, bebelușul clar e simpatic. Și iepurul. Că în rest, porcul ăla de pătere mă enervează tare rău. Ce anume? Ești drăguț, că zice de mine, o, iubitul meu, te-am văzut cum să tai acolo ca un șoricar. Condiția să nu viseze urât, să mârie. Runda a șasea. Puncte triple. Avem 184 de puncte pentru familia Malea și 371 pentru familia Mega. Oricare dintre cele două familii ar putea câștiga. Dacă vor câștiga cei din familia Malea, aveam o mare finală. Cu marele premiu pus pe masă. Dacă nu, mergem mai departe cu familia Mega. Capitan în față. Să vedem câte variante. 8 variante. Am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La restaurant. În club. Avem. Jucăm, pasăm? Jucăm. O să jucăm. Mulțumesc, Adrian. Am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La locul de muncă. La locul de muncă. Să uită în stânga, să uită în dreapta. Am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La film. La? Film. La film. La cinema. Meluța,
Am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? Pe internet. Bun. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La o nuntă. La o nuntă, domne. Iată. Ionuț, am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? În parc. Aer curat. Avem, bravo. Iuliana, am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? În concediu. Ok. Bun. Am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La mare. Aveți dreptul să vă sătuiți. Meluța, am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La o emisiune. La o emisiune. Două variante au mai rămas. Vă la ascult? Cursuri. Ce anume? La cursuri. Am înțeles. La un bar. Am înțeles. În cercul de prieteni. Am înțeles. La biserică. Am înțeles. Două variante. După cum se poate lesne observa, dacă îmi dai unul sau șaptele, câștigi punctele. Câștigi runda și câștigi jocul. Și mergem în final. Am întrebat 100 de femei. Unde își caută și găsește o femeie modernă partenerul visurilor? La facultate. Câștigă runda și câștigă jocul Familia Mega. Aia cu sala de sport. Mi se pare că sună bine, că aici cheia era o femeie modernă. Bun, sală. La mol. La mol. La concert. La mol. La concert. Cât de simplu era. Bătrâni. Nu le-am frecventat. Of, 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 of. Mergem mai departe cu Familia Mega în runda fulger. Avem 581 de puncte care se transformă în bani. Ar mai putea adăuga încă 2500 de lei în această rundă. O să am nevoie de 2 voluntari. Până atunci ne luăm la revedere de la 5 simpatici. Ne revedem. Domnule, să rămână. Să rămână. Să rămână. Toate bune, Mădălin. La fel. Pauză scurtă. Revenire pe jur. Am revenit, mesdames et messieurs, v-a plăcut cum am, ca la Paris, ce să mai... Cu runda fulger. Cu cine jucăm? Eu și fratele Marius. Hai! Sunt două manșe, ca de obicei. Prima are 20, cea de-a doua 25 de secunde. Cu cine încep? Cu mine. Să vedem mai încolo. Secunde pentru a răspunde la 5 întrebări. Nu știu un răspuns, pas, trecem mai departe, ne întoarcem la final. Jucăm? Da. Baftă. Să fie. Am întrebat 100 de români. Ești la sală. Cât cântăresc ganterele cu care faci exerciții?
10. În ce lună din an petreci cel mai mult timp cu prietenii? August. Ce împrumut adesea un soț de la soția lui? Bani. Ce animal preferă mâncarea de culoare verde? Vaca. Ce mănânci dintr-un borcan? Gem. Bun. Bun, nu? Hai să vedem. Ești la sală. Cât cântăresc ganterele cu care faci exerciții? Tu mi-ai spus? 10 kg. 10. Ok. Ia să vedem. E răspuns popular sau nu? Da, e bine. Bravo. În ce lună din an petreci cel mai mult timp cu prietenii? Tu ai spus? August. August. E bine? Bun, domnule, bun. Ce împrumută adesea un soț de la soția lui? Și tu ai spus? Bani. Bani. Ok. Ia să vedem. Nu avem varianta asta. Ce animal preferă mâncarea de culoare verde? Și tu ai spus? Vaca. Vaca. Și vaca ne aduce... Bun, favorit, 42 de puncte. Ce mănânci dintr-un borcan? Gem. Gem. Ia să vedem. 129 de puncte, foarte bine, Marius. Mulțumim. Poți mă de pământ. Vine acum Ionuț. Domnule, 25 de secunde, 5 întrebări, nu știu un răspuns, pas, trecem mai departe, ne întoarcem la final. Îmi dai un răspuns, aude sunetul ăsta, înseamnă că mi-a dat deja Marius acel răspuns. Îmi dai repede un altul. Jucăm? Am înțeles, da. Baftă. Mulțumesc. Am întrebat 100 de români. Ești la sală. Cât cântăresc ganterele cu care faci exerciții? 20 de kg. În ce lună din an petreci cel mai mult timp cu prietenii? August. Altceva? Iulie. Ce împrumută adesea un soț de la soția lui? Pas. Ce animal preferă mâncarea de culoare verde? Vaca. Altceva? Taur. Ce mănânci dintr-un borcan? Dulceață. Ce împrumută adesea un soț de la soția lui? Ungheră. Nu m-aș fi așteptat la ungheră, dar ar putea fi, nu? Vreți să vedeți? Da. Reușim? Da. Nu reușim? Da. Hai, doamne, că reușim. Da. Hai să vedem. Hai să vedem. Ești la sală. Cât cântăresc ganterele cu care faci exerciții? Ia 20 spune. De kilograme. 20. Avem 129 de puncte. Lipsesc. Nici nu lipsesc multe. 71. Iată. Favorit, 20, apoi 10, 25, 15, 5, 1 kg, 2 kg, 50. În ce lună din an petreci cel mai mult timp cu prietenii? Tu mi-ai spus, prima oară august, apoi? Iulie. Iulie. Foarte bine, domnule. Favorit, august, apoi iulie, decembrie, iunie, mai, octombrie. Ce împrumut adesea un soț de la soția lui? Tu mi-ai spus? Unghiera. Unghiera. Ai noștri au spus că nu? Măcar 5. 188 de puncte. Lipsesc 12. Unghiera ne aduce? Nu ne aduce. Deodorantul sau parfumul, mașina, cheile, crema, tricoul, gelul de duș, șamponul, peria de păr. Ce animal preferă mâncarea de culoare verde? Tu ai spus? Taur. Avem deja vaca acolo și e favorit. 188, lipsesc în continuare 12. Vaca, iepurele, calul, oaia, capra, girafa,
broasca găină? Ce mănânci dintr-un borcan? Mi-ai spus? Dulceață. Dulceață. Dulceața este aici. Favorit este gemul. 12 puncte. Gem, zacuscă, murături, dulceață, miere, ciocolată, compot. La un deget distanță. Asta oricum, e. Bine jucat. Bravo. Mulțumesc. Haideți cu toți încoace, familia Mega. Felicitări pentru astăzi. Cum a fost revenirea? Eu nu ți-am supărat, uite. Băi, așa aproape. Adevărul, atunci când faci 70, zici, hai, eram la 200 de sat. Dar așa, două puncte. Haideți și voi. Hai, Adrian. Pentru astăzi, atât am avut, atât v-am dat. Asta a fost o semifinală. Din păcate, n-a reușit să merge mai departe, dar din fericire, am mers mai departe cu familia Mega. Să fiți bine, să fiți sănătoși. Vă așteptăm aici să jucați casting, arom, pro, tv, pro, dați-mi un mail și vă contactează cu regimul. Toate bune!